știu cum arată gondolele din Veneția, nu le-am văzut încă, dar ei zic că ar fi Veneția Turciei. E foarte drăguț cartierul ăla, îmi place mie mult. E foarte colorat. Deci serios, n-am văzut niciodată așa culori pe carte. Salutare din Eskişehir. Astăzi luăm la pas orașul Eskişehir. O parte din el. O parte din el. Suntem în partea de nord-vest a Turciei, între Bursa și Ankara. Suntem deja de o săptămână în oraș și impresiile noastre sunt unele pozitive. Ne place atmosfera din oraș. Da, da. Vă zicem mai multe pe parcurs. Eskişehir s-ar traduce ca oraș vechi. Oraș vechi pentru că se estimează că are peste 4.000 de ani vechime. E cunoscut ca un oraș universitar. E printre orașele turcești cu cel mai mare număr de studenți. Sunt 3 universități aici și asta face ca orașul să fie unul viu, vibrant. Da, e foarte animat. Da, e plin de cafenele, pub-uri, cum să le zic, unde vezi deja tablele cu remi pe fiecare masă, se întâlnesc seara, joacă remi, socializează. E o atmosferă faină. Orașul e străbătut de râul Borsuk, care înseamnă bursuc. Nu prea are sens, nu? Da, nu știu exact care e povestea. Ideea e că și simbolul orașului e un cap de bursuc. Intră aici, în față. Da, și ăsta de aici, de pe bancă. Dacă mă întrebați, nu prea seamănă cu un cap de bursuc. La o prima dată a crezut că e un cap de șarpe și căutam povestea să vedem de ce au un cap de șarpe ca simbol. După care eu am crezut că e un cap de testoasă. Și până la urmă s-a dovedit a fi cap de bursuc de la râul Borsuk, care înseamnă bursuc. Pe malul lui sunt terase de parte și de alta. Da. Și tot felul de restaurante. Malurile râului sunt foarte fain amenajate și există o serie de poduri peste râu colorate diferit. Pe râu circulă gondole, un tur scurt cu gondola costă 200 de lire de persoană și un tur lung costă 400 de lire. Și am mai văzut și o barcă unde încap mai multe persoane și biletul pentru barca respectivă era 34 de lire. 35. Acum apare pustiu pe aici, doar că seara e foarte animată, o să ieșim și într-o seară când e atmosfera mai plină de viață. Da, e 9:30 și de obicei ei își încep activitatea cam pe la 10. Da, mai târziu începe să iasă lumea așa multă pe stradă, dar ne-am ieșit acum ca să putem filma peisajul așa mai fără aglomerație, pentru că dacă e foarte multă lume, aproape că nu poți să te miști printre ei. Nu mai știu dacă am spus de ce am ales să venim în oraș.
Pentru că peste tot în rest era foarte cald. Da. Deci după experiența cu Trabzon, unde a fost extraordinar de cald și ne simțeam de nou, aveam chef să ieșim din casă, la Samsun a fost tot așa, călduț, dar nu chiar. Da, dar nu era, parcă nu se simțea așa mare umiditate. Și am căutat, ne-am vrut să mergem mai înspre sud, înspre Marea Mediterană. Inițial am știut Ankara, dar era prea mare, prea aglomerat orașul și destul de cald și am găsit aici la Eskişehir un loc unde temperaturile erau rezonabile, adică foarte bune pentru mijlocul verii. Da, spre exemplu, acum la ora 9:30, să zic că ar fi, nu știu cât era, 22-23 de grade. Pentru Turcia, acum să fie temperatura asta e foarte bine pentru noi. Da, că suntem încă în sezon estival, unde în sud sunt 36-37 ziua și 27 noaptea. Da, și orașul e la 800 de metri altitudine. Am prins și primele zile când am ajuns 34-35 și noaptea 16-14 grade, deci foarte bine, că noi unde stăm n-avem aer condiționat și nici nu e nevoie. Da, nu e nevoie. Și asta a fost unul din motive și plus că orașul așa la prima vedere părea interesant când am citit și ai ce face. Da, sunt multe de văzut aici, sunt foarte multe locuri de agrement și de petrecerea timpului liber. O să le vedem și noi. Și e un nod feroviar important. Adică din Eskişehir se pleacă ușor spre Istanbul, Ankara, Konya. Și noi asta vrem să mai facem câteva excursii de aici dacă reușim, așa de o zi sau de 2 zile. Da, există, spre exemplu, la Konya, tren de mare viteză, care face... O oră jumătate, o oră 40. Da, în loc de 4 ore cu autocarul. 5 chiar. 5, da. Se trece pe unde se poate aici, nu e problemă cu... Da. Hai să trecem și noi acum, că uite vine tramvaiul. Și acolo, uite, în față este ecluza. Da. Hai să mergem pe acolo, pe insulă. Păi este și baraj pe râu. Ce este baraj? Da, pe râu Porșuc este și baraj, dar nu la ieșire din oraș. Uite că acum le pregătește, că era 10. Deci astea gondolele pleacă la ora 10, prima plecare. Până la ora 6. Nu circulă când e noapte afară. Nu știu cum arată gondolele din Veneția, nu le-am văzut încă, dar ei zic că ar fi Veneția Turciei. Da. E prima tură cu gondola, e 10 și un sfert și deja e super aglomerat, adică oamenii stau la coadă. Câte 4 în cap într-o gondolă, adică așa sunt Da, 4 sau 5. gândite tururile. Dar nu mă așteptam să fie așa plin de la prima tură. Și turiștii sunt turci. Nu prea am văzut deloc turiști străini. Nu știu exact ce presupune turul lung sau turul scurt, nu știu cât durează, nu scrie. Un sfert de oră parcă scrie. Scrie? Da. Cam 5 minute durează un sfert de oră, un tur. Și dacă vrei să prelungești, cred că faci 2 ture. Da, probabil. Că mai jos de ecluză nu poți merge.
Am ajuns și la cea mai mare moschee din oraș. E cea mai reprezentativă, după cum apare pe internet. Și e chiar în zona unde se află și primăria și municipalitatea. Hai să mergem. Și acum se aud avioanele. Ai văzut? Că a plecat în partea opusă. Da, deci... Deci de când suntem în Eskişehir, auzim zilnic. Cred că se aude și pe cameră. Auzim zilnic pentru că în oraș, pe lângă un aeroport civil, există și un aeroport militar de război. E cel mai important sau al doilea cel mai important aeroport din Turcia, unde se păstrează, se țin principal nave de război ale lor și e și, cum îi spune, Universitatea de Aviație și de... Universitatea Tehnică. Da, unde se fac avioane și de pilotaj. Acum mergem spre Odun Pazari, care e partea cea mai veche a orașului, e cartierul istoric din Eskişehir. Și acolo sunt casele în stil otoman. Da, o să le Case vedeți, e foarte drăguț cartierul, îmi place mie mult. E foarte colorat. Și aici avem un glob Aici pământesc. avem un glob pământesc, da. Mașina asta care se aude, Da, deci, auzim, asta e cu apă sau? în caz că ați tot auzit muzica asta pe fundal de când am început să filmăm, sunt mașinile astea care fie sunt cu butelii care... Eu cu butelile am văzut doar. Da, aici apar bidoane din astea de apă, dar nu știu exact. În cartier le auzim la fiecare 10 un sfert de oră, 10 minute un sfert de oră și nu știam ce se aude, de ce Da, tot. de când am venit se aud mașinile, muzica asta e enervantă într-un fel și inițial am crezut că e mașina de gunoi care anunță cum că trebuie să ieși cu tomberonul sau gunoiul afară, dar trecea cu butelii și le lua pe alea goale și dădea altele încărcate, nu știu. Asta merge cu apă, Da. de amar, de... E foarte enervantă muzica asta, acum m-am mai obișnuit cu ea, dar la început, mamă. Am ajuns în Odun Pazari. Cum ziceam, e cea mai veche așezare din Eskişehir. Casele astea tradiționale datează din perioada Imperiului Otoman și au fost reabilitate și colorate așa diferit și transformate în cafenele, restaurante, magazine cu suveniruri, ateliere, galerii de artă am mai văzut. Și toată partea asta cu casele vechi, toate străduțele astea fac parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Am venit seara trecută și era foarte aglomerat, dar acum e liber. Îți place unde te-am adus? Da, îmi place că e foarte colorat. Da. Deci nu sunt două case la fel. Culori foarte vii, așa. Da, multe terase. Arată ca un centru vechi. E un centru Asta vechi. e, centru vechi din Eskişehir. Multe pisici. Dar îmi place partea asta orașului, asta îmi place cel mai mult. Străzi așa din piatră cubică. Da. Și sunt foarte frumoase casele. Uite și încolo ce produce. E foarte colorat cartierul ăsta.
suveniruri peste tot. De ce faină e asta galbenă? Au contrast așa. Păi da, că uite, una roz, lângă una galbenă, banca e verde Adică, și unele cred că sunt și locuite, nu? da, sunt locuite. Credeam că Balatul e cel mai colorat cartier pe care l-am văzut. Balat din Istanbul, dar ăsta e și mai colorat. Și uite ce fain sunt făcute astea de curent și de... Sunt pictate așa, de acolo ce verde în față, aprins. Astea sunt casele tradiționale otomane. Da, exact, case tradiționale otomane, doar că înainte erau din lemn mai mult. Arată foarte viu. Și cred că a fost, da, un proiect în 2013, Da, păi că toate casele astea renovate au, au plăcuța asta. da, au plăcut asta. Drăguț, foarte drăguț. Deci e fain asta. Da, și unele am văzut că sunt hoteluri sau hosteluri. Dacă ar fi să comparăm cu Balat, cum ziceam mai devreme, Balat din Istanbul, arată mult mai bine cartierul ăsta pentru că sunt casele într-o stare mult mai bună, adică se vede că sunt locuite, că au o folosință. În Balat erau multe dintre case părăsite și erau doar colorate ca să schimbe aspectul cartierului. Dar aici arată mult mai bine. De aici e moscheea. Da, am ajuns la moscheea Kurşunlu, care e cea mai veche de aici, e din secolul XVI. Dacă intrăm un pic, dar nu intrăm în ea neapărat. Dar nu intrăm pentru că avem pantaloni, adică tu ai pantaloni scurți, eu n-am ceva de pus pe cap. Și se numește Kurşunlu pentru că are cupola acoperită cu plumb, din ce am citit. Da, partea asta, complexul cu moscheea și cartierul Dun Pazari, formează cea mai veche parte din oraș. Cea mai veche parte din oraș pentru că o mare parte din restul orașului a fost construit după războiul de independență, după ce a venit Ataturk. Deci după 1920, Da. secolul 20. Gata. Ce-a plăcut? Da, e frumoasă, că e veche așa. Se vede că e mai veche decât altele în care am intrat. Da, l-au intrat până la urmă. Da, că a văzut că nu e o problemă, că n-ai Da, pantaloni ca bărbați cu scurți. pantaloni scurți, acum Da, și- vara, poate că e ok. Nu Și știu. fetele, erau două doamne în pantaloni. Doar că, na, că au acoperit. Mie îmi place atmosfera de la ei, adică nu te simți deloc. Copiii alergau pe acolo. Da, aici e un întreg complex, nu e doar o moschee. Da, dar că aici unele cred că au fost refăcute, ca și tot fel de galerii sau aici ce e lângă. Și covoarele de acolo, aici ce faine sunt covoarele. Da, nu. Uite, bibliotecă. Biblioteca, cum îi spune, moscheii. Da. Da, da. Provincia Eskişehir e unul dintre cele mai importante locuri din lume de unde se extrage țepiolit sau silicat de magneziu sau spumă de mare, cum se mai numește. Sau în Turcia cunoscută sub numele de Piatra de Eskişehir. Sunt foarte multe obiecte din astea ascultate și care se vând în magazinele de suveniruri
și există chiar și un muzeu în oraș în care sunt expuse doar obiecte lucrate manual în sepiolit. Pipe. Da. Pipe din sepiolit. Sepiolit? Da. Uite și piese de șah. Da, e un mineral și la început e moale și după ce îl lași la soare se întărește. Dar în mare parte sunt pipe. Deci aici e un fel de galerie cu vânzare de suveniruri și obiecte de astea lucrate manual. Dolaşacağız ya. Am ajuns într-un fel de curte interioară. E un bazar. Da, micuț, așa, dar drăguț aranjat. Poftim? Ce sticlă mare! Da, e limonadă, probabil. Da. Uite aici ce casa albastră. Muzeu. Da, asta e muzeu. Dar vezi ce schimbă în momentul în care e așa colorată intens. Da, da. Și lângă una care e mai pal, așa, un crem. Da, asta zic că le fac să fie contrastante. E deschisă. Deci serios, n-am văzut niciodată așa culori pe case. Da, da. Uite, alb, turcoază așa închis. Încă le renovează, vezi? Aici e o casă care nu e renovată. Deci cam așa arăta înainte de a fi renovată. Dar tot așa cu lemn la bază și e fain că se vede cum arată renovată lângă și cum arată... Deci ori păstrat arhitectura. Și ziceai că e sit UNESCO? Da, e sit UNESCO, toată partea asta. Arată toate la fel, dar sunt colorate diferit. Da. Și fain că e același lemn sau aceeași opția pentru lemn. Uite că am ajuns și într-o zonă de bazar. Da, n-avea cum să nu fie și să... A, nu știam că sunt, doar Sunt că... peste tot. Da, da. Numai să ne mare, așa. Uite ce drăguț e asta cu simit. Aici sunt locuri unde poți să chem taxiul. Nu aia înseamnă, cred că. Da, sunt foarte multe butoane din astea. Din loc în loc. Dar mi se pare foarte practic. Da. Poate nu mai ai baterie la telefon. Cred că aia înseamnă, nu? Da. Apeși pe buton și vine taxiul, fără telefon. Se pare foarte... Practic. Gelince
Thank you.